În proiectul de astăzi o să luăm cu in bateria unui iPhone 5. Pentru a face asta o să avem nevoie de câteva scule și bineînțeles de o baterie nouă. Este o procedură simplă, atât timp cât avem sculele potrivite și răbdarea necesară. Pe lângă grija cu care trebuie să tratăm situația având în vedere că lucrăm componente minuscule, aș vrea să notific și un avertisment în legătură cu bateria. Sunt șanse mari ca aceasta să fie lipită pe carcasa telefonului, motiv pentru care e posibil să fie nevoie de folosirea unui pistol cu aer cald sau unui feon, dacă orice alt mijloc nu ne poate scoate din încurcătură. Primul lucru care trebuie să facem, oprim telefonul. După ce am oprit telefonul, vom desface cele două șuruburi ale display-ului. Aceste două șuruburi sunt șuruburile care prind display-ul de carcasa telefonului. Pentru a scoate cele două șuruburi, vom avea nevoie de o șurubelniță tip Torx. Este sub formă de stea și are dimensiunea de 1,2. După ce am scos șuruburile, pasul următor este să separăm ecranul telefonului de carcasa telefonului. În momentul în care o să separăm ecranul, sub ecran vom găsi bateria. Pentru a separa ecranul, vom folosi o ventuză pe care o vom lipi cât mai aproape de butonul de home. Iar mai apoi vom trage odată ce am separat ecranul de corpul telefonului, cu grijă vom separa încet încet către partea de sus a telefonului și o vom ridica așa. Nu avem niciun fel de conexiune în partea aceasta, deci putem fără grijă să îl ridicăm. Odată ce am făcut asta, va arăta așa, nu este necesar să-l îndreptăm la mai mult de 75-80 de grade, pentru că următorul pas va fi să deconectăm aceste două șuruburi pentru a deconecta bateria de pe placa de bază. Următorul pas apoi va fi să îndepărtăm aceste trei șuruburi pentru a scoate acest suport. Sub el se află conexiunile ecranului, astfel vom elibera ecranul de pe poziție. În mod normal nu e nevoie să scoatem ecranul, dar pentru că bateria este foarte lipită, în momentul în care vom încerca să scoatem bateria, putem foarte ușor să rupem conexiunile ecranului, așa că recomandabil este să îndepărtăm mai întâi ecranul și apoi vom putea lucra liniștiți pentru a îndepărta bateria. De acum înainte vom folosi alt tip de șurubelniță, și anume o șurubelniță în cruce de 1,5 pentru toate șuruburile care le vom demonta mai departe. Clema sub care se găsesc cele trei conexiuni ale ecranului este prinsă în trei șuruburi, iar în partea din spate are alte cleme care se prind pe placa de bază.
Deci, practic, se agață în placa de bază și apoi se așează pe suport și sunt prinse între cele trei șuruburi. Pentru demontare, demontăm șuruburile și încercăm să o împingem din placa de bază și apoi o ridicăm. După ce am îndepărtat cele trei cleme, cele trei conexiuni, ecranul poate fi îndepărtat, pus deoparte și își așteaptă rândul pentru remontare. Voi folosi această sculă pentru a încerca să îndepărtez bateria. Din fericire, aceasta s-a desfăcut foarte ușor. Am o mențiune, momentul în care folosim scule metalice pe carcasa telefonului. În partea de sus există conexiuni care pleacă dintr-o poziție și traversează toată carcasa către cealaltă poziție. Aceste conexiuni necesită protecție. O sculă metalică le pot întrerupe aceste conexiuni și diverse butoane, precum butonul de mut sau butoanele de plus minus de volum, nu vor mai funcționa. În ordine inversă de montări, o să punem acum totul la loc. La final vom face un test. Dacă totul va fi bine, proiectul s-a încheiat. După ce am conectat conexiunile ecranului, ne asigurăm că sunt prinse foarte bine. Dacă vreuna din ele este slăbită sau încercăm să apăsăm pe ea într-o direcție greșită, putem să rupem vreuna din conexiuni, lucru care nu e ușor de reparat. După care vom pune la loc clema. Pentru remontarea ecranului, vom introduce mai întâi ecranul în partea de sus și apoi cu grijă să prindem toate clemele la loc. Vom face un test. Totul pare în regulă, așa că o să montăm șuruburile de prindere. Cam atât pentru proiectul de astăzi. Sperăm că informațiile au fost de folos. Până data viitoare, numai bine, pe curând!